preasfântă născătoare de Dumnezeu, mireasă cerească și veșnică, în sânul tău pur și nepătat, mereu ne-am aflat adăpost și tihnă. În tine, izvor de lumină și de viață, ne-am pus mereu nădejde neclintită, fiindcă tu, Stăpână, ai purtat în pântecul tău neatins pe însuși Hristos, dăruindu-ne-l ca mântuitor. În vremea când întunericul acestui veac ne împresoară și când inimile noastre sunt zbuciumate de ispite și nevoi, la tine ne întoarcem ca la o cetate nebiruită și ca la o făclie nestinsă. Ceea ce ai îngrijit cu dragoste pe unul născut fără de stricăciune, privește spre noi, copiii tăi, cu ochi milostivi și neîncetată dragoste și dă-ne azi început bun și curat pentru restul vieții noastre. Îndură-te de rugăciunile noastre, rostite în tăcere sau în vâltoarea vieții, și mijlocește pentru noi cu ele către tronul lui Dumnezeu, pentru ca El să reverse peste noi harul Lui, Cel ce aduce iertare, vindecare, luminare de minte, pace, răspuns bun și virtuțile cele bine plăcute de care avem atâta nevoie. În ceasurile când rătăcim sau ne îndepărtăm în păcate și neputințe de Hristos, cheamă-ne la Tine, Preacurată, prin vocea Ta cea blândă și negrăită. Spală-ne, curățește-ne și fii pentru noi stâlpul și farul ce ne conduce înapoi pe cărările dreptății. Așadar, cu inimi plecate și cu sufletele deschise, îți aducem acum lauda și cinstea cuvenită ție. Te cinstim și te preamărim neîncetat, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să vă păzească și să vă aducă pace în sufletul și în casa voastră. Sper ca această rugăciune să îți fie cu adevărat de folos duhovnicesc, iar dacă vrei să mai rostești încă o rugăciune, aceasta este recomandarea mea.